Stai. Gata. Mangleana de urmează, eu smarbeală mișto de-a pornit de la o panoramă cu harfe pe ea și a făcut doi cocalari să șadă liniștiți, unul la buleu și cealaltul la spital. Ia ascultați vrăjeală! Eu sunt goră de chitina, Doamne, văd cu fanezii scorina. Aici la băda, eu dată, la gățeaua leșinată de la mitul zi stâmpitul, Doamne, ce da bine cu cuțitul. Core la bătu pe mitul, Doamne, core la bătu pe mitul. Păi că s-a luat una Elena, ucenică la igienă. Ea stătea tristă în birtă, bea cu litru numai spirtă. Și-a mai fi băut un litru, dar părut odată bitul de zise să îl urmeze, că ar vrea să se împerecheze. Gure și după te șcheamă, ea uimită îl privea. Pune mâna pe-o sticlă și spre mitul să agită. Și-a început să mi-l distreze, pai pe la care și proteze, pai pe la dinți, pe la molarii, ca în filmele cu dolarii. A venit și o salvare, Doamne, una corespunzătoare. De la pămitul solo să-l poasă pe aici pe drum. Gore n-avea nicio bună, dar a mai venit o dubă. Pe mi l-a dus la facultate, i-a dat 5 ani jumătate. Gata.